Astăzi vom juca un joc horror urât numit Five Nights at Freddy's. Ok. Să începem. Albert's Fright, the horror attraction. Mai bine. O să vedeți și voi cum joc eu Five Nights at Freddy's 3. Și nu prea o să vă intereseze că nu joc prea bine. Uitați. Și merge cam încet jocul. Am învățat cum să joc, dar nu pe tot. Am învățat cum să joc. Ok, să-l blocăm. Ok. Da. Nu. Oh, nu! Vreau camera 8. Așa. Prima dată e cea mai ușoară. Oh. Cine mă fac să văd? Mai camera. Bă, dar cum de nu prost cât vorbește, bă? Vorbește până 5 ani. După cum văd eu, în acele poze pe geam, văd o poză cu Golden Freddy. Wow. Ok, să mai căutăm vreun easter egg. Bunny? Este Bunny pe minigame. Uitați-vă pe minigame sus acolo. Nu la mască, mai sus. Vedeți și voi? Este Bunny. Teoria mea ar fi că Bunny este cel care a provocat mușchetura de 97. Oh, pardon, că Bunny este personajul principal. Ce ai, bă? Aia. Hai mai repede. Hai mă, fă-te 6. Gata, mă. Gata. În episodul acesta voi face doar 2 nopți. Wow, ce tare te auzi, mă. A doua nu știu dacă pot să trec. Căci este cam grea. Și... What? Ce-am făcut, mă? Bă. Ne-am găsit cu asta. Așa este un minigame. Ne ducem ca să ne placă. Am luat toate piesele. Pardon. Nu întrebați ce fac în comentarii, dar priviți atent la mine. Uitați-vă. Vedeți? Ieșire. Și așa am ajuns la adevăratul exit.
Hopa! Iertați-mă. Am făcut un... Piu! Blochează-te. Încheiți-mă. Pot să crezi cum a faci pe mine, mă? Nu, mă. Ok. Uitați. Am apăsat pe Balloon Boy și mi-a dat asta. Noaptea aceasta trebuie să faceți minigame-ul lui Balloon Boy. Nu vă duceți spre exit, la fel ca celălalt. Vă duceți și este pe perete, dar aici pot trece și mai am un singur balon, după cum vedeți. De luat, dar eu nu l-am. Dar acum îl voi lua. Balonul pentru copil. Ok. Cam atât a fost cu episodul. Sper că vă plac. La revedere!